Dacă faci calisthenics și vrei să înveți asta, atunci fii atent la acest video, pentru că o să zic cele mai bune exerciții care m-au ajutat să învăț pistol squat. Asta incluzând progresii mai ușoare și totodată exerciții de mobilitate ca să-l înveți fără probleme. Că cine știe, poate te afli în situația în care trebuie să împuși pe cineva în timp ce faci o genoflexiune. Nu poți să faci orice genoflexiune, trebuie să faci genoflexiunea pistol, de aici a venit și numele pistol squat. Așa că acest video s-ar putea să-ți salveze viața, doar că o să mulțumești mai târziu, pentru că acum vom trece la progresii mai ușoare de pistol squat. Iar prima progresie de pistol squat e box pistol squat, așa se cheamă. Efectiv, îți găsești mai întâi o suprafață, poate fi o bancă, o cutie, orice ceva așa, o suprafață care să te oprească, efectiv, care poți să stai, să zic. Și în loc să faci pistol squat normal, o să faci pistol squat până la aia, adică te oprești suprafața asta, cum se vine din nume, box pistol squat, faci până la cutia aia, până la suprafața aia și așa se înjumătățești range of motion, adică mișcarea practic, durata mișcării se înjumătățește, o să fie mult mai ușoară și asta e efectiv cea mai ușoară progresie de pistol squat dintre toate, așa că dacă nu poți face deloc pistol squat-uri, abia poți faci, asta o să fie cea mai ușoară progresie pentru tine, poți să începi cu asta, nu e nicio roșie pentru că toți începem de undeva pe la urmă și faci ca un pistol ca normal, te lași ușor cu spatele drept, te lași pe un picior și vii înapoi, nu e foarte complicat, forma nici nu trebuie să efectiv să vedi. Deci asta e prima progresie, cea mai ușoară, box pistol squat. Să trecem acum la cea de-a doua, următoarea progresie, le iau așa, după nivelul de dificultate, o să încep cu cea mai ușoară, apoi ne ducem ușor în cele mai grele. Deci asta e a doua, crește alea cu dificultatea, iar aici e vorba despre pistol squat-uri asistate. Îți găsești acolo ceva, un suport, un stâlp, un palier, un orice de care să te ții, să poți să faci pistol squat-uri asistate, să te ții de ceva ca să te ajut să fii mai ușoare, să poți să le faci ca lumea și asta e practic a doua progresie. Pur și simplu te ții de ceva și faci pistol squat-uri. Cum a fost la a doua, doar că aici o să fie acum full range of motion, mișcarea completă, doar că ai un suport de care să te ții și atât tot. Deci devine puțin mai greluț. Din nou, vreo 3-4 serii, recomand între 6-12 repetări pe fiecare picior ca să pui acolo, să înveți mecanica mișcării, să pui forță și echilibru și coordonare. Bun, a fost acum a doua progresie, să trecem la a treia, crește din nou dificultatea ușor. Asta e penultima progresie, o să arăt numai 4, după care o să trecem și la mobilitate, la astea de stretching. Iar a treia progresie, asta se numește Elevated Pistol Squat. Aici intrăm în lucruri mai complicate. Trebuie să-ți găsești din nou o suprafață, cum era la primul exercițiu, la box pistol squat, o suprafață așa mai elevat pe care să te urci. Poți fi un scaun, poți fi o cutie, o bancă, orice. Fii creativ, poți fi creativ cu asta, imaginația ta e limita aici. Și pur și simplu te urci pe suprafața aia și faci pistol squat-uri elevate. Te lași așa o leacă pe margine. Te lași pe margine cu un picior și cu celălalt poți fi așa și în jos și faci pistol squat pe suprafața aia. Ăsta e mai ușor decât un pistol squat normal din cauza faptului că nu îți trebuie așa multă mobilitate să-l faci. La pistol squat normal, de exemplu, trebuie să ții piciorul întins, că altfel nu poți sta așa cu piciorul în jos, că dai cu piciorul de pământ și trebuie să-l ții întins, iar mișcarea asta necesită mobilitate. Trebuie să ai mobilitate în hip flexor pe aici, pe la șold, ca să poți ții piciorul să-l menții așa în timp ce cobori, plus la gleznii. În schimb, la astea elevate e mai ușor, practic scoate mobilitatea din ecuație, pentru că dacă îl faci pe o suprafață elevată, poți să ții piciorul în jos, ceea ce faci și mișcarea mai ușoară. Deci asta e penultima progresie, poți face din nou 3-4 serii, între 5 și 10 repetări, cum la asta nu trebuie să faci foarte mult, devine o leacă mai greluț, așa că faci între 5 și 10, e destul și asta e penultima progresie, cea de-a treia. Eu la asta foloseam o bancă, efectiv, dacă vezi, uite, stai să arăt. Hold up, wait a minute. După cum vezi, îs aici în par, nu știu dacă se vede, stai să mă trepedul. Uite aici, o băncuță. După cum vezi acolo, stai să dau zoom. Vezi, eu făceam pe aia, mă puneam acolo în stânga și făceam pistol squat-uri pe aia. E foarte șmecher și cam asta foloseam eu, da? Ți-am zis, poți fi creativ, folosești ce vrei tu și vrea inimioara ta. Iar acum am terminat cu a treia progresie, să trecem la numărul 4 progression, ultima progresie, cea mai apropiată de pistol squat normal, pregătit, gata, dacă ai ajuns la nivelul ăsta, gata, deja ești foarte aproape să deblochezi genuflexiunea cu pistol, de acum gata, poți să împuști oameni în timp ce faci squat-uri pe un picior. Dacă ăsta e obiectivul tău, sperăm că nu. Bun, lăsând gluma la o parte, ultima progresie, efectiv pistol squat-uri așa, cu o formă mai proastă. Cam jumate de repetări, nu o repetare așa completă, o repetare așa semi-completă, incompletă. Asta e ultima progresie, adică le faci pur și simplu pe jos și faci așa că te duci, poți faci jumătăți sau o leacă mai mult de jumătăți. Eu asta făceam cel puțin, le-am luat așa în ordine, mai întâi box, pistol squat, după aia pistol squat-uri asistate, apoi elevate, după care de astea jumătate de repetări și apoi vine pistol squat complet. Deci asta e ultima progresie mai ușoară, cea mai apropiată de pistol squat normal. Dacă ai ajuns aici, ești foarte aproape să faci genoflexiunea într-un pistol și
din nou, e efectiv forma la fel, te lași acolo, să ai spatele drept, ridici o leacă piciorul ca să faci pistol squat într-un picior, că nu poți să faci cu piciorul în jos și te lași pe un picior, te lași o leacă așa gen în față, puțin și cam asta e toată treaba, din nou, 3-4 serii, între, nu știu, hai zicem, cred că mai puțin aici, poți între 4 și 8 repetări, că se apropie mai mult de pistol squat normal. Și cam asta e toată treaba, cam astea au fost progresele. Da, și că tot suntem la capitolul pistol squat, calisthenics, alea, dacă vrei să-ți construiești un corp atât de frumos încât nu mai poți să oprești din flexat când te uiți în oglindă și în același timp să capeți o forță care te ajută să spidezi gravitația cu skill-uri de calisthenics, atunci poți intri în descriere la primul link de mentor și pun la unul la calisthenics și o să mă asigur eu că îți îndeplinești orice obiectiv ai când vine vorba de calisthenics. O să mă ocup de tine personal și o să fac tot procesul ăsta mai ușor, folosim metoda jocului video. Așa că dacă ești curios de asta, poți intri în descriere acolo și vedem dacă suntem compatibili să colaborăm. Acum, revenim la ale noastre, hai să trecem la stretching. Acum să-ți arăt exerciții de mobilitate și alea, pentru că la pistol squat trebuie să fii și o leacă mobil, trebuie să ai flexibilitate ca să poți să faci mișcarea. Îți trebuie mobilitate la glezny, la bicepsul femoral și la shoulder, la hip flexor aici. Deci la astea trei îți trebuie mobilitate și trebuie să faci mult stretching și mobilitate. Asta în cazul în care nu ești destul de mobil. Dacă ești deja mobil așa natural sau ai mai făcut stretching înainte, atunci o să-ți prindă foarte bine, dar tot e de preferat să faci stretching în continuare ca să menții această mobilitate și eventual să continui să dai improve, să crește mobilitate și în flexibilitate. Acum hai să trecem acum la mobilitate. O să luăm așa pe rând stretch-uri. Mai întâi o să arăt la hip flexor, la shoulder aici. În primul rând trebuie să ai ăsta flexibil ca să poți să menții așa piciorul ridicat atunci când faci pistol squat. Dacă nu poți să-l ții ridicat, nu o să iasă un căcat de pistol squat acolo, nu o să poți să faci. Deci aici, uite, ai două opțiuni. O să-ți dau așa două stretch-uri la fiecare parte la care trebuie să lucrezi mobilitate. Deci mai întâi la hip flexor, ai în primul rând ce poți să faci, ridicări de astea de picior, menții așa piciorul ridicat și stai cu el acolo, stai câteva secunde, 15-20 secunde, după care schimbi celălalt picior și asta o să îți antreneze forța în hip flexor, mobilitatea, ca să poți să menții piciorul acolo ridicat atunci când faci pistol squat, ca să nu dai cu el de pământ când vrei să faci o genoflexiune și după aia nasol, nu-ți mai iasă pistol squat, nu mai poți să împuși pe nimeni în timp ce faci genoflexiuni, dar asta e partea a doua. Deci ăsta e primul stretch, ridicări pur și simplu de picior, ridici piciorul, îl menții acolo. Iar al doilea stretch, ai mai putea să faci, knee holder, ridicări de genunchi, efectiv ții genunchi așa la piept și îl strângi tare, îl strângi și o să lucrezi hip flexor și o leacă de fesieri pe acolo, o să dea acolo stretch, o să întindă. Deci astea două stretch-uri, ridicări de picior și ridici genunchiul, îl ții acolo la piept, îl strângi la piept și o să ai o mobilitate destul de bună dacă îl faci pe astea două. Și deci da, asta a fost tot cu hip flexor-ul, să trecem acum la bicepsul femoral. A doua parte la care trebuie să ai mobilitate dacă vrei să faci pistol squat. Nu trebuie să neglijăm nicio parte, trebuie să le ai pe toate flexibile. Iar aici la biceps femoral îți două stretch-uri din nou, o să dau două stretch-uri, cum am zis la fiecare. Primul fiind, efectiv nu știu cum să zic așa în română, dar în engleză știu că se cheamă piper. Strângi așa, te lași jos și încerci să atingi genunchiul cu capul, efectiv. Te lași așa, te faci strâns, după cum vezi acum pe ecran, mai degrabă îți arăt, nu trebuie să explic așa, nu contează numele neapărat, stretch de biceps femoral. Deci ai asta prima opțiune sau poți să faci asta, al doilea stretch, asta doar că pe jos și lucrează puțin mai diferit, lucrează leacă și parcă am văzut și la hip flexor și la gambi, deci poți să le faci pe astea două și o să fii foarte eficient pentru biceps femoral, le faci pe astea, eu le spamez, eu le fac aproape zilnic și stretch-urile mele preferate, ca să zic așa, deci astea două la biceps femoral. Să trecem acum la a treia parte, la glezny. Și asta e foarte importantă, dacă n-ai mobilitate în glezny, nu o să poți să faci pistol squat. Când te lași aici jos, când stai pe un picior, genunchiul se duce în față și dacă se duce în față, necesită mobilitate în glezny ca să poți să menții așa, să poți stai, că dacă nu, ți se ridică talpa și cazi în cap, cazi în cur. Deci trebuie mobilitate la glezny ca să faci pistol squat mai pe scurt. Și aici și stretch-ul recomand pentru glezny, în primul rând, din nou, nu știu cum dracu se cheamă, nu știu în română denumirile, dar îl vezi acum pe ecran, efectiv îți găsești ceva, un perete, o bară, orice, ceva, o suprafață în fața ta și te lași așa cu genunchii, de lași genunchii să se ducă după glezne, efectiv, și până atingi peretele, ca și cum peretele din fața ta, suprafața, ce-o fi. Și faci de vreo 10 ori asta pe un picior și pe aia pe altul, și o să lucrezi foarte bine pentru glezne, o să pui mobilitate ca lumea dacă le faci de asta, deci efectiv sunt 6 preferate, printre preferatele mele, stretch-urile mele preferate sau drill-urile mele de mobilitate preferate, să zic așa. Deci ăsta e primul, iar ce mai poți face pentru glezny, să pui mobilitate în glezny, e un deep squat. Efectiv o genoflexiune, doar că mai adâncă, adică te lași foarte mult și încerci să pui presiune acolo pe glezny, din nou să lași genunchii să ducă o leacă mai în față,
ca să lucrezi acolo mobilitatea în glezni și stai acolo vreo 30-60 secunde, vezi cât poți și o să fie bine, o să lucrezi foarte bine mobilitatea în glezne. Deci am terminat acum și cu stretching-ul, ți-am zis și exerciții, progresii mai ușoare. Hai să spun acum așa, să fac un plan, cum să le integrezi mai exact în antrenamentul tău ca să rămâi cu ceva de la video ăsta, să știi exact, să ai claritate maximă. Că aici dăm valoare numai gemuri de calisthenics la videorile mele, îți dai seama, așa ne-am obișnuit, valoare extra și un plan aici ar fi cum să le antrenezi mai exact. În primul rând, îți alegi două progresii de pistol squat, numai două, nu trebuie mai multe. În primul rând, îți alegi cea mai grea progresie pentru tine, pe aia pe care poți să faci și practic cea mai grea și dacă treci la nivelul următor nu poți să faci următoare. Să o alegi pe aia, de exemplu, eu pot să fac până la elevated pistol squat, dar half rep-uri nu pot să fac, nu pot să fac jumătate de repetări, pot să fac numai pistol squat elevate. Ei bine, o să fac mai întâi progresia asta de pistol squat-uri elevate, pe asta o pun prima în antrenamentul meu de picioare. Și fac, ți-am zis, 3-4 serii, ți-am zis la început repetările, nu o să mai repet, dacă vrei te duci înapoi la video și mai îți reamintești acolo. Deci alegi prima progresie, cea mai grea, apoi o alegi pe următoarea ca dificultate, următoarea mai jos ca dificultate, adică asta ar fi, în cazul meu, cum am zis, dacă am luat exemplu cu elevated pistol squat, asta o să fie pistol squat-uri asistate și din nou faci 3-4 serii după ce ai terminat astea elevate, deci două progresii, apoi poți să dai, nu știu, antrenamentul tău de picioare normal și faci la picioare, alte exerciții, squat-uri sau mai știu eu ce. Iar la final îi dai stretching, îi dai de astea de mobilitate. Îți alegi câte un stretch la fiecare parte, la biceps femoral, la glezni și la shoulder aici. Îți alegi câte un stretch la fiecare și îl integrezi la final de antrenament. Eventual și două de preferabil, că așa o spui mult mai multă mobilitate, dar mergi și unul, e ok și unul, cum preferi și cam asta e tot planul de antrenament. Asta e tot ce trebuie să știi la pistol squat. Cam astea au fost exercițiile de mobilitate, progresii, tot ce trebuie să știi. Dar astea fiind spuse, trebuie să crești în forță în același timp ca să poți face pistol squat. Trebuie să continui să pui forță în picioare. Asta e posibil cu exerciții de astea specifice de picioare, în afara progresiilor și astea de mobilitate. Așa că dacă vrei să vezi exact cum lucrezi o picioare la calisthenics ca să pun forță și masă musculară, poți să vezi acest video.